Vorbim deseori despre mâncare sănătoasă, activitate fizică, medicamente, tratamente revoluționare, foarte rar însă despre o activitate fără de care nu putem trăi, somnul. Privarea de somn este echivalentă cu o tortură, știați acest lucru? Ea poate avea rezultate dezastruoase pentru organism. În paralel, un somn liniștit este vital pentru sănătate, ne face mai optimiști, ne ajută să memorăm mai bine, să ne concentrăm la activitățile zilnice și, nu în ultimul rând, să arătăm mai bine. De aici denumirea somn de frumusețe. Somnul este o chestiune foarte misterioasă și se cunosc încă foarte puține lucruri despre el. Asta am aflat deja de la invitatul meu. Este pentru prima dată, e o premieră și pentru mine și pentru noi aici în B1 TV, să avem un invitat somnolog, un medic somnolog. Răzvan Lungu, îi mulțumesc foarte mult că este alături de noi. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Cu ce se ocupă un somnolog? Ce faceți dumneavoastră? Somnologia este, nu este o specialitate de sine stătătoare a medicinei, este o supra-specialitate. Și această supra-specialitate aleg medicii să o facă, are o preocupări în acest domeniu al somnului. Cel mai frecvent sunt medici pneumologi, pentru că printre cele mai frecvente boli ale somnului este sindromul de apnee în somn, care este o afecțiune a căilor aeriene respiratorii superioare. Cu preocupări în domeniul somnului mai sunt neurologi, medici ORL, medici ATI, să nu uităm pediatri, există și copii care au apnee în somn și așa mai departe. Deci asta ar fi, înțeleg, apnea cea mai des întâlnită problemă, pe lângă sfărăit. Vom vorbi despre ambele. Apnea ce înseamnă, practic? Apnea este o oprire completă, dar nu neapărat, dar să de cel puțin 10 secunde a respirației în timpul somnului, deci nu în timpul zilei, oprire care se datorează unei particularități anatomice a gâtului, respectiv toată partea anterioară a gâtului, incluzând limba, în timpul somnului colabează, adică vine în posterior și blochează complet calea aeriană respiratorie. Nu este un eveniment unic, se întâmplă foarte des în timpul nopții la pacienții care suferă de această boală și în cele din urmă pacienții își recapătă respirația, adică nu se oprește complet. Dar poate fi periculoasă la un moment dat, inclusiv la copii, mă gândesc? Este periculoasă în primul rând pentru că dacă nu mai intră aer în plămâni, nu mai ajunge oxigen în sânge și deci nici la organele noastre, mai ales cele cu dependente de oxigen, cum ar fi creierul și inima. Pe termen lung de obicei apar problemele din cauza acestei privări de oxigen a corpului pe timpul nopții. Și problemele se întind pe mai mulți ani. Poate fi tratată apnea? Apnea poate fi tratată, depinde în primul rând de severitatea ei. Noi estimăm severitatea după o înregistrare diagnostică. Pacienții dorm cu niște aparate. Așa, concret, o să vă rog să ne povestiți că sună așa SF. Da. Vin pacienții la dumneavoastră, dorm peste noapte, nu, în clinică. Sau acasă. Și monitorizați, urmăriți în somn. Sau cum se întâmplă? Da. Există diverse dispozitive și mulți producători. De obicei sunt două categorii de investigații. Sunt investigațiile ambulatorii și investigațiile făcute în laboratorul de somn, cum spunem noi. Investigațiile la domiciliu sunt mai ușor de făcut, dar nu ne dau chiar așa multe informații. De obicei, ele analizează fluxul de aer la nivelul nasului. Pacienții au un furtunaș mititel în dreptul nasului, care ne arată exact fluxul respirator. Monitorizăm oxigenarea sângelui printr-un senzor, un pulsoximetru, se pune pe deget și în funcție de fiecare dispozitiv mai avem și alte informații. De exemplu, putem să aflăm poziția în care dorm pacienții, putem să aflăm pulsul, mișcările respiratorii și așa mai departe. Colaborând toate aceste date, noi putem să definim un eveniment ca fiind o apnee, că oprit de respirație mai avem, adică corpul nostru nu este perfect, mai dă și rateuri, să zic așa. Dar contează cât de dese sunt. Adică asta, de fapt, va avea ca efect pe termen lung toate complicațiile care apar din apnea în somn. Bun, și înțeleg că apnea merge cumva la pachet cu sfărăitul, care este extrem de neplăcut, dar poate să ducă, din păcate, chiar la niște despărțiri dureroase. Ce este sfărăitul? Putem să scăpăm de el? Care e explicația? Sfărăitul apare fix în aceeași zonă în care apare și apnea, dar obstrucția căilor respiratorii nu este completă. Partea anterioară a gâtului intră în contact cu partea posterioară a gâtului și începe să vibreze. Așa apare sfărăitul, după cum se poate vedea foarte bine și în imaginile dumneavoastră. Aici, da. Da.
Dar sfărâitul în sine nu pune un pericol foarte mare pentru sănătate. Există câteva studii, de exemplu, cei care sfărăie din cauza vibrațiilor din zona gâtului foarte frecvente au o depunere mai mare de colesterol pe vasele carotide, care trec tot prin această zonă. O problemă de sănătate apare atunci când apar și aceste apnei. Sfărăitul e o problemă socială, asta clar. Din pentru păcate. Că pacienții care sfărăie foarte mult sunt separați de familie, le este greu să plece în deplasări pentru că deranjează cu sfărăitul lor, dar e important să ajungă la medic, mai ales atunci când cei din jur observă opririle de respirație. De obicei, opririle de respirație sunt pauze într-un zgomot foarte, foarte intens, ce apare pe timpul nopții și sunt ușor observate de cei din jur. Evident că pacienții nu simt nimic, pentru că totul se întâmplă în somn. Și nu sunt conștienți de asta. Dar de sfărăit se poate scăpa? De sfărăit, aici e un alt subiect complet, complet diferit. Noi, în principal, ne ocupăm cu consecințele, adică cu apnea în somn. Sfărăitul e mai mult, să zic așa, în ampanajul medicilor ORL, care pot ajuta, pot evalua gâtul pacienților, căile arene respiratorii superioare în totalitatea lor, și eventual pot identifica un vinovat, să-i spunem așa, al apariției sfărâitului, care ar putea fi corectat chirurgical. Dar sunt și foarte multe cazuri, evident, în care nu există o soluție și să nu uităm că totuși o treime din populație suferă de sfărâit. Tocmai de asta este de foarte asta frecventă și soluțiile sunt de obicei puține. Ajută foarte mult eliminarea anumitor factori care predispun la sfărâit. Cel mai frecvent este greutatea suplimentară. Adică există oameni care, dacă slăbesc semnificativ, pentru că în zona gâtului avem o zonă de grăsime care înconjoală căile arene respiratorii superioare și care poate duce la, predispune la apariția sfărăitului. Iar slăbitul poate ajuta. Poate ajuta. Da. Interesant. Bun. E o întrebare pe care probabil o primiți foarte des. Ce este somnul? Pentru că vorbeam înainte de emisiune de faptul că se știu puține lucruri despre somn. E încă un fenomen destul de misterios și studiat cu foarte mare atenție. De ce dormim și de ce simțim nevoia să dormim? Este o întrebare la care încă oamenii de știință încearcă să răspundă. S-au obținut câteva răspunsuri, de exemplu, sunt anumite stadii ale somnului în care se secretă hormon de creștere, deci ne ajută în procesul de creștere. Și cea mai aprobată, să zic, teorie până în ziua de astăzi este că în timpul somnului se solidifică oarecum informațiile de peste zi. Dar sunt încă multe, să zic, scopuri ale somnului care încă nu au fost elucidate. Deci e un fel de, ca un fel de resetare, e corect dacă îi spunem așa, să facem legătura cu un computer, de exemplu, care are nevoie din când în când de o resetare. Asta ni se întâmplă și nouă? Are nevoie organismul de o resetare? Este foarte greu de spus, deoarece vă dau un exemplu, un somn cel mai profund, de tip REM, în care sunt majoritatea musculaturii e relaxată complet și totuși activitatea creierului e foarte intensă. Din cauza aceasta se numește și somn paradoxal și până în ziua de astăzi nu s-a descoperit de ce creierul nostru este mai activ chiar decât atunci când suntem treji, deși stadiul de somn acela este considerat profund. Fără acest stadiu de tip REM de somn, noi nu ne trezim odihniți. Dacă nu avem 20, cel puțin 25% din timpul nopții, nu-l petrecem în somn profund, noi ne trezim obosiți și somnul este neodihnitor. Acel somn iepuresc, în care auzi toate zgomotele? Somnul iepuresc este somnul superficial. Aha. Cu cât avansăm, cu cât somnul progresează și devine mai profund, cu atât simțurile se diminuează. Cu cât și trezirea este mai dificilă, adică cu cât dormim mai profund, cu atât suntem mai greu de a fi treziți. Totuși rămân anumite simțuri active, cum ar veni, există un reflex în momentul în care ne e frig să ne, să ne chircim corpul, să zic așa, care se păstrează și în somnul profund. Normal, că sunt datorită evoluției. Oamenii înainte dormeau, dar nu erau foarte clare condițiile de siguranță în care dormeau. Lucrul acesta se întâmplă mai mult în epoca modernă. Și... deci reflexele sunt și ele adormite, da. Multe dintre ele în timpul somnului. Da, dar nu cele vitale. Da. Care sunt etapele unui somn? Pomeneați ceva de REM. Da, este cel mai profund stadiu de somn. Da. Au fost descrise 4 stadii de somn, N1, N2 sunt stadiile de somn superficiale și pot reprezenta chiar până la 50% din timpul de somn total, iar somnul de tip N3, N4 și REM
sunt considerate stadii profunde. În ultima vreme, somnul de tip N3-N4 a fost, să zic așa, colmatat într-un singur stadiu. Este un somn cu unde lente, cum îi spunem noi, un somn în care se secretă, exact ce vă spuneam, acel factor de creștere. Este un hormon care stimulează creșterea. De asta se spune că trebuie să dormi ca să crești. Ce efecte poate să aibă privarea de somn? Efectele sunt multiple și depinde de ce anume cauzează această privare de somn. Cum se întâmplă în cazul apneei, când un pacient are o întrerupere completă de respirație, atunci creierul lui se trezește pentru că e un semnal de alarmă și reacționează în consecință, adică își crește pulsul, își crește tensiunea automat corpul și crește efortul lui inspirator, pentru că el trebuie să facă un efort inspirator mai mare, să depășească acel obstacol pe care îl are în gât. Pentru a face un efort muscular mai mare, atunci el nu mai poate să fie într-un somn profund, trebuie să fie într-un somn superficial, că atunci se poate controla musculatura accesorie a corpului. Și cu cât sunt mai dese oprile de respirație, cu atât și trezirile sunt mai frecvente. Și primul efect, mai ales văzut la pacienții mai tineri, este somnolența pe timpul zilei. O somnolență care are și ea un risc și este de fapt riscul produs de boala aceasta, și anume pacienții sunt predispuși la apariția accidentelor de circulație sau accidentelor de muncă dacă folosesc utilaje, pentru că le scade și vigilența, dar pot și adormi la volan. Da, foarte grav ar fi. Da, și este foarte grav. Tocmai din această cauză există anumite legislații în Uniunea Europeană care impun evaluarea șoferilor profesioniști pentru a vedea dacă au apnee în somn sau nu. Iar cei care au trebuie să aducă dovada că sunt tratați pentru a putea conduce în siguranță. Să se consideră că sunt apți de muncă. Sunt apți de muncă, dar vă dați seama că nu se aplică acest lucru șoferilor amatori, care sunt mult mai mulți decât cei profesioniști și trebuie să fie conștienți că apnea în somn poate predispune la accidente rutiere. În afară de apnee, care sunt alte probleme pe care le presupune somn, pe care le putem avea în somn? E un subiect pe care îl vedem foarte des în filme, e cel legat de somnambul. Ce înseamnă somnambulismul? E o boală a somnului? Există 88 de, aproximativ, patologii ale somnului. Și unele din ele sunt cele de tip somnambulism. De obicei apar mai des la copii, mai rar în cazul adulților. Există tot felul de fenomene care apar în timpul somnului. De obicei aparțin, să zic așa, patologiilor neurologice. Sunt oameni care se trezește și mănâncă în timpul somnului. Cum se explică asta? Nu cred că există o explicație completă, este doar o tulburare de somn care de obicei se tratează cu medicație de tip neurologică. Dar aceste fenomene sunt destul de rare, deși sunt foarte spectaculoase, cum ar fi și narcolepsia, în care pur și simplu pacienții adorm instant, indiferent de ce fac în timpul zilei. La fel, o afecțiune foarte, foarte rară. Ele au rol mai mult în a le elimina din diagnostic și de obicei în situațiile mult mai frecvente, cum ar fi insomnia. Insomnia este o boală, este cea mai frecventă tulburare de somn, mai frecventă decât apnea în somn și care este foarte greu de tratat. Și care ar fi câteva efectele, dintre cauzele? Da. Cauzele insomniei sunt foarte multe. De obicei, din cauza aceasta se tratează și foarte greu. Iar medicația nu este prima opțiune în tratament. De obicei, prima evaluare a pacienților care ajung la noi în clinică este o evaluare completă, în care noi eliminăm alte boli care pot să cauzeze insomnie, în care îi întrebăm să vedem foarte bine care este obiceiul, care sunt obiceiurile lor înainte de a se culca. De exemplu, dacă se uită la televizor sau folosesc dispozitive, că asta e situația cea mai frecventă, chiar înainte de culcare, sau dacă se trezește și nu pot adormi, repede și au telefonul sau se uită la televizor, de fapt lumina monitoarelor inhibă somnul, pentru că inhibă secreția de melatonină. Melatonina e un hormon secretat de creierul nostru care induce somnul și atunci când nu avem melatonină, nu avem și somn. Ca un exemplu vă dau, dar problemele sunt foarte multe și de obicei fiecare consult e personalizat, fiecare are lucrurile lui, să zic așa, pe care le face în neregulă pentru a nu induce somnul.
Și în cazul copiilor, ce explicație poate să aibă? Faptul că sunt unii copii care nu pot să doarmă, se trezesc de exact. Foarte multe ori. Și sunt și o cauză de anxietate pentru părinți. Absolut. Eu nu sunt, nici ei nu dorm. Exact. Eu nu sunt medic pediatru, este o ramură aparte medicinei, somnologia pediatrică, de care se ocupă medicii pediatri, dar în general copiii au un tip de somn foarte diferit de al adulților. Dacă un adult face 20%, să zic, somn de tip REM, un nou născut poate face cam 8 ore de somn de tip REM. Și din cauza asta s-a și presupus că somn de tip REM ajută la creșterea, la dezvoltarea creierului și așa deci mai departe. Deci doarme mai puțin, dar mai profund. Nu, doarme și mai mult, dar și mai profund. Deci fac cam 8 ore de somn superficial, 8 ore de somn profund, pe când adulții fac 2 ore de somn profund și 4-6 ore de somn superficial. Chiar și dacă doarme puțin un copil, putem să presupunem că acea perioadă de somn scurtă pentru noi este una de somn profund, măcar atât. Da, asta să fie diferit față de somnul evoluează în cicluri. Adică somnul superficial, somn profund, somn superficial, somn profund. Cu cât avansăm în vârstă, aceste cicluri se lărgesc. Și copiii fac cicluri foarte, foarte dese de somn, astfel încât ei pot ajunge destul de repede într-un somn profund, pe cât unui adult ia mai mult timp să ajungă într-un somn profund. Și pentru ei și un somn de o oră poate fi odihnitor și suficient. Dar, la fel ca și cazul adulților, toate problemele acestea trebuie personalizate, că sunt multe cazuri și, încă o dată, există o specialitate aparte care face inclusiv înregistrări de somn copiilor. Absolut. Bun, cum se explică totuși acele manifestări ale oamenilor care vorbesc în somn? Cum se explică asta? E cumva vecină cu somnambulismul sau nu are legătură cu asta? Sunt tot felul de manifestări ciudate care apar în timpul somnului, dar nu au explicație anume. Adică nu s-au identificat anumiți vinovați pentru aceste tulburări care apar în timpul somnului. Azi sunt foarte rare și de obicei sunt apanajul medicinilor neurologi care le tratează în momentul în care fragmentează somnul. Că de fapt asta e cel mai important, ce discutam și mai devreme, un somn care nu este calitativ va duce în timp la apariția multor altor probleme. În principal probleme cardiologice, deoarece astea sunt și cele mai frecvente care apar în patologie. Înainte de publicitate v-aș mai întreba un lucru. E adevărat că ar trebui să dormim 8 ore pe noapte sau variază de la un om la altul? Necesarul de somn scade pe măsură ce avansăm în vârstă. Deci cei tineri și o mare diferență apare în momentul adolescenței. În momentul în care copiii deja nu mai sunt copii și devin adolescenți, se schimbă configurația hormonală și atunci necesarul lor de somn scade. Acela, să zic, ar fi un mare hop. Un alt mare hop ar fi pe la jur de 5 ani, atunci când cantitatea aceasta de somn profund a copiilor scade foarte mult. Dar pentru un adult de între 30 și 40 de ani, să zic așa, vârstă, cam 7-8 ore de somn s-a dovedit că ar fi necesare pentru o funcționare bună a organismului. Deci să aibă legătură structura somnului și modul în care dormim și cu hormonii? Înțeleg din ce îmi spuneți, da, da. Dar încă nu sunt elucidate foarte clar mecanismele prin care apar aceste modificări. De aici și problemele de somn ale vârstnicilor. Și... Exact. Am dedus de aici. Bun, revenim după publicitate. Am găsit o serie de mituri legate de somn și le vom discuta și pe acestea, dacă sunt sau nu mituri, dacă e ceva adevăr în toate aceste lucruri pe care noi cu siguranță le credem. Descoperă parfumul care devine